Salutare toată lumea și astăzi facem back to school, un fel de back to school, pentru că o să vedeți și cum pun etichetele și cum vedeți caietele, deci hai să începem. Primul lucru sunt aceste creioane de scris. Credeți că sunt subțiri, nu? Asta a fost și surpriza mea. Scuzați-mă. Da. Creioane. Da. Și sunt de incluse și radieră. Și ascuțitoare, nu așa că e fain. Vă întrebați, dar unde e ascuțitoarea? Și unde e radiera? Păi, eu le-am luat. Eu le-am luat și, da. Vă dați seama. Al doilea lucru este acest pix super cute, uitați-vă. Cu mai multe culori și, deci, faci așa, să te împui culoarea albastră și dai așa. Sau cum? Uitați, vedeți? Dați așa. Deci, mi-a zăgripat și e super drăguț. Mai lucru este această riclă, dar nu orice riclă. Sunt așa, deci așa și este cu unicar. Și este de 20 de centimetri. Am ajuns la penar. El era echipat mai că n-avea ce aveam noi nevoie la școală. Stai lucrurile astea pe care le-am prezentat să le pun în spate. Așa. Greu să desface că am multe chestii. Primul este acest marker și mai am. Astea sunt de la Stabilo. Are parte și din asta. Eu o să vă zic când începem și la Geomart. Deci tot ce vedeți acum sunt din Italia. Și unde o să vă zic că când o să zic Geomart, înseamnă că s-au terminat cu rechizițiile din Italia. Aceste rezerve de pix. O să vedeți la ce pixuri. Am două pixuri super drăguțe. Pe primul, uitați-l, așa frumos, are și radiera aici în spate și de aici numai așa, uite. El avea o pastă ceva care, știi? Și aici faci așa. Vedeți? Așa că e cute. Și așa. Și gata. Este două pixuri. Și mi-am mai luat și un pix simplu, adică acesta. Aceasta este minunea mea. Gen, eu cunosc să scriu la diferite materii pentru că la școală, la română și la matematică, la științele astea n-am să avem voie cu pixuri, dar la religie, la engleză și, dar la religie și la engleză, altă, din asta deschis nu mai avem. Religia și engleza. Da, religia și engleza, o să scriu ce este pixul și să le pun pe astea. Astăzi vreau să-l folosesc pe ăsta. Ăsta nu este bunul. Nu este bunul. Când ai radieră. Nu mi-am pus pe ăsta bunul. Tot după aceea să-l iau să-l pun. Că la bunul este roz, de fapt. E chiar că. Așteptați-mă. Nu l-am găsit, dar o să-l mai caut și sunt super tristă. Dar știu undeva unde e însertat, dar nu o să o grămadă de ori o să mai opresc și iarăși. Ok? Acest creion cu radiera Eloel. Radiera Eloel, vedeți că are o radieră, am pus și așa. Dublu radieră. Cam așa arată. Mereu greșesc la asta. Ca să arată. Nu știu dacă o să vă placă rechizitele mele, dar mie mi se pare cel mai cute rechizite. Și da, sunt super basic. Cred că ați văzut și voi că sunt basic. Super basic. Acest stilou, care mie îmi place. Dacă vouă nu vă place pentru că nu este cute, mie chiar îmi place. Gen, puteți să vă puneți așa, știi? Mie contează să fie roz, să fie funcționabil. Dați? Așa. Așa. Pix cu roșu. Da, ceva normal.
acest creion cu sclipici. Mai am unul pe portocaliu, dar nu l-am luat pe acesta. Și era pe albastru. Ce cute cu sclipici, nu? Și asta este albastru și este pe roz, gen l-am luat special, după cum vedeți. Super cute. Mi-a căzut. Hai de capul meu. Dar nu te cred, eu am așa ceva. Scuzați-mă pentru neîndemânarea mea. Neîndemânare? Această radieră. Și mai am una pe mov. Am zis să o iau pe asta pe roz. Și după cum vedeți are și un suport, vedeți? Chiar frumoasă. Aceasta ascuțitoare care face parte din... mi-am una și cu porumb, știu. O să folosești pe aia. Deci pe asta. Care face parte din setul ăla cu creioane. Acestea. Așa. Și două rezerve. Cred că toți ați văzut două rezerve, așa că nu o să vi le mai arăt. A, da. Și la fiecare italian, la fiecare panar văd asta. În Italia văd asta. Că în România nu văd niciodată un oral așa. Și cam așa. Acum așteptați-le să mi le aranjez și așa. Mi-am așezat penarul, dar vreau să vă zic că acest penar are și o lupă. Dar numai că este în alt penar. O să vi le arăt în alt video. O lupă mică. Gata. Acum al doilea compartiment. Cu creioane și aici are câteva carioci. Cariocile astea nu-mi trebuie, dar astea cu vârfuri subțire, mie îmi trebuie cu două vârfuri. Dar am pus acolo că na. De ce nu? Nu, ăsta e primul. Scuzați-mă pentru... Na. Știți că... Mă știți voi pe mine. Astea sunt cu două vârfuri. Vedeți? Sunt frumoase. Mie îmi plac. Simple. Ok. Tempera. Da. Din astea avem mai nevoie. Nu, am zis că pe ăsta. Cutie de mâncare. Dar nu ce fel de mâncare. Desfaci asta așa. Cum vedeți, aici are un spațiu, aici pui un sandwich și aici, nu știu, mai pui tu salată, dulciuri, ce vrei tu. Gata! Etichete! Mi-a luat super multe etichete. Deci îmi plac astea cu Pikachu care sunt și așa, dar și așa. Și așa și... Da, vă întrebați, sunt așa desfăcute, e așa, dați? Și asta îmi place, că trebuie să le rup. Uitați și aici mai am cu floricele. Eu, trebuie să pun tot aici. Acum să începem. Ultimul lucru. Aceasta scuțitoare! Super cute! Acum, hai să începem la caiete. Primul caiet este acesta. Este super, super cute. Nu cumva alții. Acesta e super, super cute. Când o să nu-i la ferește vreun caiet, o să-l am la mine și o să știu că am pe ce scrie măcar. Hai acum să începem la cărțile astea care înăuntru am caiete. Da, am caiete înăuntru. Astea au caiete, toate caietele care sunt asortate. O să... Gata! Acum pot să vi le arăt. Primele caiete. Deci, am uitat să vă zic. Am început cu Geomart. Deci, după ce am trecut de ascuțitoare, după asta, după foarfecă, am început cu Geomart. Aceste caiete. Astea. Bunicări, care sunt de matematică. Acestea de română. Astea tot de română. Astea de muzică, de geografie, știți voi.
Și asta e de matematică. Da, zic că mă cheamă mai. Din păcate, dragilor, nu mai pot acum să continui să pun și coperțile și din astea, așa că va trebui să închid videoclipul pentru că nu că mi se scurge timpul, dar mai că m-a chemat mama mea să mănânc. Deci, ceau, ceau!